Revedem execuția lui Alibek și parada lui Vlad. La prima vedere, în direct, mi s-a părut a fi mai aproape de vinclu, dar reluarea ne arată că a fost mai degrabă aproape de centrul porții. Nu sunt foarte multe spații. Atenție la greșeala lui Bălașa, deposedat de Alibek, Denis Alibek, în stânga pentru Valentin Gheorghe. Gol! 1-0 pentru Astra după o mare greșeală a lui Mihai Bălașa. Înscrie Valentin Gheorghe, de aplaudat efortul și inspirația lui Denis Alibek. Al treilea gol stagional pentru Valentin Gheorghe și, așa cum spuneai și tu, deschiderea de scor vine după o eroare imensă a lui Bălașa. Bălașa, cel care a comis-o grav și în returul cu Alașchert din turul 2 preliminar al Europa League, tot pe acest stadion. Vă aduceți aminte, joi seară Bălașa a fost eliminat și FCSB a suferit teribil în fața unor armeni modești. Bălașa greșește din nou și cred că răbdarea patronului de la FCSB, în cazul Bălașa, a atins cote minime. Mă întreb ce ar trebui să facă Ghichievici, cum Weidel îl întoarce pe Graovac și gol! 1-1, marchează Răzvan Weidel, 1-1 din minutul 28. Este însă un gol care vine și cu o doză de șansă. A fost o minge ușor deviată și astfel portarul Chitanov a fost păcălit de traiectoria pe care a luat-o balonul. Răzvan Weidel, după ce a marcat în preliminariile Europa League la succesul din deplasare cu Milsan Ierhei, înscrie pentru FCSB și în campionat. Revedem faza, îl întoarce pe toate fețele acolo Weidel pe Graovac, mingea este deviată și se duce în plasa porții lui Chitanov. Da, mingea e deviată, nu știu dacă ar fi fost pe spațiul porții, devierea însă îl încurcă suficient pe portarul bulgar. Tot el se pregătește să execute această lovitură liberă, trimite în zona centrală a careului și este o nouă mare ocazie pentru Astra. Toate privirile au fost îndreptate către asistentul Artene. Cred că Iulian Cristea este eroul acestei faze. El a scos incredibil acea minge pe care scria gol. Replica Astrei vine imediat după golul de 1-1. Șansă mare, imensă pentru Astra de a trece din nou un avantaj pe tabelă. Corner pe care îl execută Răduț, respinge din plonjon Soiledis, grecul care a venit de la FC Botoșani. Interesant că în prima etapă acestui sezon Soiledis a fost aici la Giurgiu cu Botoșanul. A fost 2-2 la capătul unui meci spectaculos. A jucat în acea partidă. Iată, vine din nou la Giurgiu în etapa a 4-a cu noua sa echipă cu FCSB. Încearcă Astra acum un pressing în jumătatea adversă. Alargă de unul singur însă Ionuț Bicianu. Revedem ocazia de mai devreme. Alibek bate foarte bine și momentul în care Iulian Cristea, numai el știe cum a reușit să respingă. A fost o lovitură de cap al lui Dima și după simulare ne mutăm repede la cealaltă poartă. Denis Alibek, oprit de Panțâru, greșeala lui Vână, Denis Alibek, gol! 2-1 pentru Astra, înscrie Alibek în minutul 75 după o nouă eroare a defensivei roșii-albastre. S-a văzut de la bun început cât de motivat este Denis Alibek, parcă dorind să demonstreze ceva celor de la FCSB, club pentru care a jucat.
Plecarea lui însă de la FCSB a fost una cu scandal. Aici eroarea lui Vână este uriașă, o nouă gafă apărută în jocul celor de la FCSB și Astra o penalizează din nou pe vicecampioana României. Denis Alibec marchează, iată, pentru a doua etapă la rând și s-ar putea ca acesta să fie golul victoriei. Mai sunt 15 minute. Sunt sigur că n-au fost zile ușoare după returul din Europa, tot aici la Giurgiu, să pregătiți acest meci. Ați rămas la echipă pe plecarea lui Bogdan Adone. Lucrurile ați fi vrut să le schimbați în bine, astăzi n-au fost așa din nou. Eu cred că s-a schimbat atitudinea. Este cel mai important lucru. Băieții și-au dorit victoria, din păcate pentru noi au fost niște greșeli personale și cam asta a fost istoria meciului. Iar Bălașa pare urmărit de un ghinion crunt sau ce se întâmplă cu el? Și la al doilea gol Vână. Da, exact asta am spus. Știi ce se întâmplă? Fiecare om e supus greșelii. Acum îi se poate întâmpla oricui. Nimeni nu-și dorește să facă lucrul ăsta. Suntem alături de ei, îi susținem și nimic mai mult. Totuși greu și pentru ei, nu această presiune, rezultatele care n-au fost îmbucurătoare. Până la urmă ești om, nu ești un robot pe terenul de fotbal și se întâmplă să mai greșești, așa cum ai spus și tu. Sunt de înțelese aceste greșeli? Nimeni nu și le dorește, repet. Numai că e adevărat, au fost meciurile de Europa League, s-a jucat mereu de la 4 zile la 3 zile. Nu este ușor. Să știți că un factor foarte important a fost și drumul, efectiv. Sunt mii de kilometri parcurși. Nimeni nu se gândește la lucrul ăsta. Lumea, într-adevăr, suntem FCSB, așteaptă multe de la noi, numai că de data asta eu cred că băieții au arătat atitudine și asta contează cel mai mult. Acum, felicitări Astrei pentru victorie. Lucrurile astea se puteau întâmpla și lor. Din păcate s-au întâmplat nouă. A fost o săptămână cumplită, cu 3 înfrângeri în 3 meciuri. Cum credeți că vor arăta joi la partida cu Mlada, din punct de vedere al moralului? Lucrurile trebuie să stea altfel. Este altă competiție, sunt băieți maturi, se motivează altfel. Nu cred că are nicio legătură cu ce s-a întâmplat acum. Uităm totul. Eu asta le-am și spus și la pauză. Vorbim de fiecare dată despre ce va urma. Acum meciul ăsta a trecut. Încă o dată felicitări Astrei și noi sperăm că la meciul de Europa League vom fi în regulă. Mai mult ca sigur, de mâine vine un nou antrenor la echipă. Se pare că e Toni Conceição. Credeți că e timp să-i pună pe picioare până joi la meciul cu Mlada? Este prematur să vorbesc despre lucrul ăsta. V-am spus, nu contează atât de mult cine vine. Până la urmă, tot jucătorii sunt cei mai importanți. Este bine că lucrurile s-au schimbat din punct de vedere al atitudinii și eu cred că oricine vine va veni cu un suflu nou. Băieții au caracter și atunci lucrurile cred că vor arăta bine. Foarte multe zile de pregătire am văzut în primul 11 jucători transferați în urmă cu câteva zile, practic din primul minut. V-ați gândit în același timp și la perspectiva meciului european, adică ați făcut niște schimbări și gândindu-vă la următoarea partidă? Tocmai asta am făcut. Am considerat că trebuie să menajăm o parte din jucători și atunci cei care au apărut sunt jucători care au avut, majoritatea dintre ei au avut continuitate și nu cred că a fost o problemă pentru ei să joace astăzi. Ba, din contră, eu cred că au arătat încă o dată, repet obsesiv acest cuvânt, atitudine. Mult succes în continuare. Mulțumim. Da, eu l-aș numi omul săptămânii pe acest Vergil Andronache.
Săracul om luat așa pe nepregătite, hai tată, Și la flash-uri, ești și la- principal, da, Da, du-te, și secund susține pentru- conferințe de presă și Da, exact. da. Și secund, pentru că el trebuie să-și facă și treaba Da, aia de fă și secund. încălzirea, după aia du-te, După aia du-te la flash-uri flash să- interviu înainte, după aia vezi să... Și acum merge la conferința de presă. Și s-a descurcat admirabil. E discursul la Indigo al lui Bogdan Andone. Da, adică nu s-a Nu e, bâlbâit. nu e nicio diferență. Acum, sigur, să-l întreb pe Andronache cum a gândit echipa, mi se pare o întrebare așa să fie pusă. Cum a gândit Andronache? Cum a vrut Gigi Becali, așa gândit Andronache. Felicitări pentru victorie. Acum nu foarte mult timp se vorbea despre plecarea lui Dan Alexa de la echipă după meciul de la ea și acum se vorbește despre Dan Alexa, câștigător în acest meci cu FCSB. Cum au fost toate aceste zile și cum ai gândit tu practic și pregătirea acestui joc? Da, într-adevăr, a fost un moment de cumpără după Iași. Îi mulțumesc domnului Nicolae încă o dată pentru că dânsul m-a întors din drum. Sigur, am jucat împotriva Stelei, care Steaua o echipă care are individualități foarte bune, nu trec printr-un moment bun, dar sunt jucători care pot să facă diferența în orice moment. Cred că am controlat jocul din punct de vedere tactic. În repriza a doua a fost clar, am fost echipa mai bună. Ne-am creat situația, am ajuns ușor în preajma careului advers. Îmi felicit echipa pentru că au făcut unul dintre meciurile foarte bune ale acestui început de campionat. Este o victorie importantă pentru noi și trebuie să rămânem foarte modești pentru că avem un program infernal. Ce le-ai spus la pauză și dacă te-a ajutat faptul că Tam așa a văzut meciul de sus din tribună, te-am văzut discutând cu el la pauză. Dacă ți-a dat ceva pont. Mi pare că Gabi n-a evoluat astăzi. Îmi felicit cuplul de fundaș central, Grahovac și Cudima, care au făcut un meci foarte bun. Sigur, Tam își cunoaște foarte mult fotbal, își dorește foarte mult să reușim. Este un jucător cu experiență și am îmbărbătat și echipa și înainte de meci și la pauză. Este un jucător, tipul de jucător lider. Sigur, are foarte multă experiență și e normal să fie așa. Denis, din nou, omul meciului, întotdeauna pentru el este o ambiție în plus, poate să joace împotriva FCSB-ului, a ieșit aproape tot. În seara asta pasă de gol. Am spus, din punctul meu de vedere este unul dintre cei mai buni fotbaliști ai Ligii Întâi, dacă nu cel mai bun. A servit foarte mult, este chiar în parametri fizici excepționali, are putere. Denis s-a maturizat foarte mult, este un jucător care îl apreciez enorm și în momentul ăsta este jucătorul providențial pentru noi. Ai mai scos un jucător surpriză la rampă pe Gheorghe? 3 goluri în 4 meciuri? Da, cu Gheorghe am fost surprins de calitățile lui încă de când am venit la echipă. Îl cunoșteam, dar nu ne lucrăm cu el zi de zi să pot să-mi dau seama de potențial lui. Are un potențial fantastic. Mă bucur că a ieșit dintr-o zonă de confort pe care o avea. Este un jucător care are calități, are viteză, are execuție, are motor mare, poate să evolueze liniștit în Liga 1 foarte mulți ani. Am văzut și pe Pudescu în vizită, atât la foștii colegi de la Astra, cât și foștii colegi de la FCSB. Ar putea fi o variantă pentru el să revină în România? Astra poate fi o variantă, nu FCSB-ul și nu numai? Da, ni-l dorim. Este unul dintre jucătorii care a făcut istorie aici. Este din Ploiești și cu siguranță vom face tot ce ține de noi ca să-l putem avea pe Budescu în echipă.